Fraiere, s-a deschis supermarket în Zăbrăuți. Avea ofertă la farfurii, dar și la sticle. Nu ți-ai luat, prostule? Tati, noi de ce nu am fost la supermarket? Dacă aveau și tigăi la ofertă? Aveau și tigăi? Fiule, era greu să ajungem primii la supermarket. Fii atent ce urât e ăsta din spatele meu. Mai și pute. Și acum premiu pentru cel mai urât soldat se acordă lui... Vezi că urmează încă o ofertă la tigăi. Să nu o pierzi și pe asta. Prostule! Ce mai aștept? Chiar e o ofertă bună. Bă, ăsta e atât de urât că pe certificatul lui de naștere sunt scuze de la fabrica de prezervative. Bagă la cap, bă, ăsta e urât. Să vezi ce rupe. Să vezi ce vă dau, fii atent aici, fii atent un pic aici, cum din prima, dar fii atent ce trag, odată trag, stați un pic, fiți atenți acum, dar trag, fii atent ce trag, dar acum mi-am avânt, lasă-mă un pic, mamă, să vezi, bă, nu pleca, stați așa că îl rup, fii atent aici, mamă, dacă îmi pun ambiție, ia trage-mă, bă, dă-i mă sala aia, bă, dar deci, din prima, proștilor, ia veniți-vă. V-am zis că rupe stâlp acum, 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 v-am zis că v-am zis că rupe stâlp acum, v-am zis că rupe stâlp acum, v-am zis că rupe stâlp acum. Să vă cac pe mașinile tale românești! Acum v-am zis că rupe stâlp acum, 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 v-am zis că rupe. Ai vrut oară, au vrut zgâtul, mătii! Acum v-am zis că rupe stâlp acum, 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 v-am zis că rupe stâlp acum. Să vezi ce stâlp în cap le dă, să vezi ce stâlp în cap le dă, să vezi ce... Pe mine să nu mă chemați la ofertă. Tu vă în gură să vă fut. Păi nu vă prind eu, mă? Să vezi ce stâlp în cap le dă, să vezi ce stâlp în cap le dă, să vezi ce stâlp în cap le dă. Bă, nu mai pot. Lași-mă din gură și cânt, hai! Să vezi ce stâlp în cap le dă, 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 să vezi ce stâlp în cap le dă! Care-i frâna? Care-i frâna? Miguel, ai două pedale în pula mea. Care? Bă, dar mai căde mult că eu mai am o filmare de la 8. Ăștia nu știau că Aron are frână. Pe mine, mă? Pe mine nu mă chem la oferte? Ai auzit de Michael Jordan? Țingame, nu te dă, eu am vrut să te chem la ofertă, dar n-am vrut Casian! Urât ești, futus fața aia. Te iau de urechi. Tu fugi de mine în filmul meu, mă? Eu sunt actorul principal, cretinule. Ia stai puțin că parcă ai ceva pe față. Nu te mișca. Așa. Încă puțin. Așa. Așa. Frățică, ai făcut vreodată tumba? Nu! Vezi, mă, că poți. Băi, nu te spăra un ceas. În cine arunci tu, mă, cu farfurii luate la ofertă? Jură-mi ce
Îl ia pe unul de mână, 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 pe celălalt de picior. Îl ia pe unul de mână, pe celălalt de picior. Îl ia pe unul de mână, pe celălalt de picior. Îl ia pe unul de mână, pe celălalt de picior. Îl ia pe unul de mână, pe celălalt de picior. Îl ia pe unul de mână, pe celălalt de picior. Îl ia pe unul de mână, pe celălalt de picior. Îl ia pe unul de mână, pe celălalt de picior. Îi strânge ca pe gunoaie, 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 îi strânge ca pe gunoaie. O pune să-i împuște, o pune să-i împuște, o pune să-i împuște, o pune să-i împuște. Își scoate cureaua, își scoate cureaua, își scoate cureaua, își scoate cureaua, își scoate cureaua. Și bate ca pe câini, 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 și bate ca pe câini. Îi bate cu cureaua, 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 îi bate cu cureaua. Ne vedem la supermarket, dacă mai aveți tupeu.